alea, păi, ce părere aveți de chestia asta, ce se întâmplă, că vor să ne îngrădească, să spun așa, dreptul la liberă exprimare prin amenziile astea, că se dă amenzi dacă postăm, dacă... Păi mai apucă. Nu știu, dar uite, oamenii poate în momentul de față sunt constrânși de faptul acesta, doar teama asta psihologică, să spun așa, care și-o impun singuri. Păi ca să dai o amendă, amenda aia, pentru că e contravenție, o amendă e o contravenție, da? Contravenția trebuie să fie trecută în codul penal. Adică trebuie să modifice și codul penal și să scrie ei acolo în codul penal că dacă zic eu ceva de, nu știu, de ciucalații ăștia, da? Este o contravenție și trebuie să mă amendeze polițistul, că cine mă amendează? Polițistul mă amendează, nu? Și după aia trimite amenda la fisc și, mă rog. Deci n-au cum să pună în aplicare treaba asta. Nici prin ordonanță de urgență, nici prin lege, pentru că ei trebuie să bage corespondent în codul penal. Păi până se căcănesc ei să facă, până se întrunesc, până schimbă ei codul penal, că nu e, procedura nu e chiar atât de simplă ca la o ordonanță de urgență, că semnează prostul ăla de Ciolacu și gata, hai. Nu. Păi până aia sunt toți la pușcărie. Uite, încă o întrebare adresată de popor. Ai făcută cum au făcut aceeași, deci nu se satură, nu se potolesc. N-au înțeles nimic. Aceeași prostie cu amenziile au făcut-o când amendau lumea că, domne, nu ții masca pe nas, o ții sub nas, n-ai mască. Păi și toți ăia care au amendat, da, au fost luați în instanțe de ăștia pe care au amendat și s-au anulat amenziile și au primit banii înapoi. Așa va fi și aici. Cum să amendezi? Că amenda e o contravenție. Dacă ea nu este trecută într-o lege organică și într-o de asta foarte importantă cum este codul penal, niciun polițist pe lumea asta, mai ales că au pățit ce au pățit și polițiștii în pandemie, că a trebuit să plătească din banii lor ălura pe care i-au amendat, da, din buzunarul lor, că n-a plătit Arafat. Care polițist mai pune în aplicare treaba asta? Adică cine mă amendează? Vine Ciolacu și mă amendează, vine la mine la ușă și zice, cioc, cioc, bună ziua, sunt Ciolacu și am venit să te amendez, că ai scris de mine. Zic, du-te unde aici? Dar ei fac toate chestiile astea, ei nu pun, multe din astea nu le pun în aplicare. În afară de acele ordonanțe prin care să răcesc populația, care alea sunt pe bune, adică cum e ordonanța aia Trenulețu, că nu mai dau bani pentru sporuri, că dau afară oameni, că fac ei, că dreg ei. Chestiile astea alte sunt făcute ca să sperie oamenii, sunt făcute la mișto, ca să sperie oamenii să nu mai iasă la proteste, să nu mai zică de ei ceva pe, știi? Așa că nu cădeți în capcana asta. Da, mă amendează-mă, ia, cum mă amendezi? Ce faci? Îmi iei banii la negru? Cum mă amendezi? Îmi fur banii din buzunar sau cum faci? Că dacă n-ai un cadru legal care durează până să-l faci, cum îl amendezi? Dar ei fac așa, lansează tot felul de zvonuri sau de ordonanțe pe care oricum ei n-au cum să le pună în aplicare, doar ca să... E și asta un mod de manipulare. Ca să sperie oamenii să nu mai iasă în stradă. Eu nu cred că îi mai sperie, nici cu prostiile astea pe care le debitează. Da, este